Salutare! Astăzi urcăm în Retezat. Ziua noastră a început dimineața de vreme. Am plecat din Hunedoara. Am luat un autobuz până în Hațeg. De acolo am luat un taxi până la Cârnic, unde se încheie drumul de mașină. Stai, că nu pot să merg. Și nu pot să vorbesc. Și să merg. Și acum avem de urcat o oră și jumătate până la Cabana Pietrele, unde o să campăm pentru următoarele 5 sau 6 zile. Vedem în funcție de vreme. Suntem echipați cu tot ce trebuie, un pic cam încărcați, dar nu e drum așa de lung și am zis că e ok să... Ce-i cu mașina asta pe lângă noi? Uite că se poate urca mai sus. Da, mai e o parcare jos și știam că e drumul închis. Doar că e drumul foarte rău, nu știu dacă vedeți. Și mai sus sunt bolovani, deci nu poți să mergi foarte mult cu mașina după Cârnic. Ne auzim mai sus, poate chiar în camping. Pentru că acum oricum... destul de dificil să avem și bețele în mână de trekking și camera. Și oricum nu e, adică peisajul începe să fie interesant, dar e un drum forestier care urcă mult și începe doar să fie interesant de la camping în sus. E prima dată când filmăm așa, da, în tură de munte cu cord. De asta aveam bagaj. Bine, asta nu, asta e doar voluminos, nu? Da, da, e aproape gol. Adică am geanta cu drona, sper să folosim și drona. Și... că ne-am luat și drona cu noi. Am făcut pe pas. Mai avem 15 minute. Asta e ultimul pas între record. Ultimul, da. Am mai făcut pe drum. Pentru că avem un pic de greutate în spate. Eu am vreo 10 kg, la vreo 15. Cred, nu știu, estimat acum. Da. Cam așa, 8, 10 sau 15, 18. Nu prea ai cum să mergi la cord fără să cari. Bine, ar fi varianta să mănânci doar la cabană, dar înseamnă să faci programul în funcție de... Da. Orarul de servit masa sau de făcut mâncare la cabană și... Noi dacă vrem să plecăm pe traseu foarte devreme, nu prea putem să stăm până se deschide cabana pentru mic dejun. Plus că vin foarte mulți oameni la micul dejun și stai la coadă după comenzi. Și atunci avem și mâncare cu noi, și primus, și cord, și saltele, și saci de dormit, haine. Da. De camping. Și mai avem 15 minute de urcat o scurtătură prin pădure și ajungem în camping. Sper să avem loc de cord. Pentru că am văzut destul de multe mașini în parcare, doar că sunt și mulți oameni care merg direct la Bucura și campează. Da, sau sunt care fac excursie de o zi. O să mergem și noi la Bucura, doar că nu cu tot bagajul. O să mergem așa tură de o zi. Probabil tura asta, vedem cum stabilim trasele și în funcție de vreme. Da, momentan se arată bine, dar să nu se mai schimbe. Da, ne-a fost dor. Da. Chiar foarte dor de aerul ăsta și de peisaj. Știi, potecile astea care au așa ace de brad pe cărări și mergi pe covor, nu? Da, și ca pe covor, foarte moale. Ne-am îmbrăcat aproape la fel, dar fără să ne vorbim. Da. Nu ne crede nimeni, dar chiar așa e. Ne-am asortat cu pădurea. Am ajuns la camping. Da. Și acum? Chiar aici lângă camping este cabana Salamont, care e nou construită. Am emoții. Dacă vreau să găsim loc de cord. Și dacă se poate și locul nostru preferat. Trebuie să fie că ora 12 aproape. Uite asta. E locul meu preferat. Nu vrea nimeni în camping. Aici vreau. Nu aici. Da unde? Asta e locul nostru. Nu e asta locul nostru. Mai încolo. Acolo-i, nu? Stai că parcă nu mai știu. Acolo, uite. Așa, acolo în față. Vezi că nici nu mai știu.
Aici. Aici, da, ăsta e, da. Da, da. Aici e. Ah, ce bine că e bine că e curățat acum. Aici îmi place că e și soare și umbră. Da, și avem și copacii ăștia. Da, și am unde să leg sfoara pentru un prosop, o ceva. Da. E 12:05. Am făcut 2 ore. Nu, chiar o oră 45. O oră 45? Cam așa, da. Că până am plecat până... Dar dacă n-ai bagaj, faci o oră jumate. Păi 5 km. 5 km, acum am mers bine, zic eu. Hai să punem cortul. Da, și păi ne apucăm de... Vreau să facem și traseu astăzi. Da, păi abia ora de 12. încălzire. Încălzire vreo 5 ore. De întors. Avem un cort nou. Un pic mai mare ca celălalt pe care le aveam înainte, dar și mai greu. Da, ne-am luat un apartament în loc de cameră de cămin. Nu, înainte aveai garsonieră și acum ai apartament cu o cameră. Da. Aveam un cort din ăla foarte ușor, până în... Cât avea? 1 kg, 1,2 kg, cam așa. Da. Și ăsta Era are... fain cu ăla, doar că eram înghesuiți. Da. Aia când mergem, opa, În creastă. în creastă și cu bagaj mare atunci. Acum 2 ore am dus 2 kg în plus. Și care-i provocarea aici e să pui, să bați cu ele, că sunt multe pietre de sub de... Și rădăcini. Da. Că înainte să dăm drumul la cameră, când am ales cortul, am pipăit terenul. Să nu fie rădăcini după aia pe la spate și să trebuiască Asta că nu-i bine. iar. Trebuia să punem și astea. Nu, am putea să-l bag în mijlocul ăla. În chestia aia, da. Ce ziceam? Ești pe Valea Pietrele, ce să faci? Sunt multe pietre. Că nici pe vale, ești la Pietrele. Da, la Cabana Pietrele. Dar Da. de aia se numește, că e Valea Pietrele. Da, un camping la Pietrele. Uite că aici intra cât de cât. Da, bun, aici e ok. Acum. Trebuie băgate cuiele astea la pelerină, la prelată și gata. Ca să fie întinsă, că dacă nu e întinsă, degeaba pui. Dar știi ce e interesant? Ce? Că aici trebuie să mai fie o ață. Mai din asta, știi? Păi uite aici. Păi și atunci aia pentru cei. Mai o chingă care... Ăsta poate ca să prinzi intrarea. Da, să prinzi intrarea când deschizi, da, corect. Asta are și aerisire aici. Acum că am pus cortul, am lăsat rucsacii mari la cort. Am luat rucsacii de tură și mergem spre lacul Galeșul. E traseu triunghi roșu. De la cabană, cam cât facem? Păi nu știu, 2 ore până la lac, 3, depinde cum mergi, dar te mai baci poate și pe la tău dintre brazi, ori la dus, ori la întors. E un alt lac. În drumul spre lacul Galeșul există la un moment dat punct roșu, nu? Da. Care, punct pentru că e circuit care... Da, te duce la tău dintre brazi. Da, și triunghiul ăsta merge chiar până pe vârful mare, deci de la Galeș, de la lac, poți să mai urci încă vreo 2 ore până pe vârful mare. Dar acum nu mai urcăm tura asta, că deja e ora 2 aproape. Acum facem așa o tură de încălzire pentru mâine, când am vrea să mergem pe vârf, pe retezat. Și
ce voiam să zic? Tău dintre Braz nu e așa de spectaculos ca și lacul Galeș, pentru că e în pădure, nu ești în creastă, dar tot e fain, pentru că e pur și simplu un lac în mijlocul brazilor. Da, e misterios. Îți dă o senzație de mister. Mai ales dacă e un pic de ceață. Acum nu e cazul, dar... Poteca e faină, marcajul e vizibil și, cum ziceam și la urcare, când veneam spre camping, sunt ace de brad peste tot și mergi ca pe covor. Da, asta e unul dintre trasele care îmi plac cel mai mult din Retezat. E mult prin pădure și poteca e foarte frumoasă așa printre brazi și doar când ajungi sus deja ieși de aproape de lac. Așa arată poteca prin pădure până spre lac, până la ieșirea din zona de pădure și tot urci și cobori. Ideea e că în momentul în care ești la pietre, la cabană, acolo la camping, cobori până în vale, până într-o vale, după care urci și mai cobori într-o vale și iară urci. Atunci urcușul e destul de abrupt și de asta durează atât. Da, na, treptat ajung la lac și acum ne suntem după încă 2 ore de urcat cu bagajul. Mai avem o oră? Depinde. Nu, o oră jumate. Da. Suntem la Tău, am ajuns. Da, chiar în spatele dintre nostru. brazi. 1740 de metri. Se numește așa pentru că e între brazi. E între brazi și e un tău, adică un lac din De zonele munte. astea de munte, da, se numesc tăuri. Și aici, ce e interesant și diferit față de alte lacuri, e că E mlăștinos, așa. Da, adică se transformă în turbărie, practic. Se duce, pentru că sunt multe din astea truncuri de brazi care sunt căzute în lac și în timp ce tot stau așa, se formează, în mlaștină se formează ca un fel de turbă. Nu mai te duci mai departe că te nămolești. Dar nu mă nămolesc, că Păi nu, că aici nu nu e mă așa, dar scufund. acolo uite cum e. Dar se vede așa de frumos din dronă. Acum a fost prima dată când l-am văzut și noi din dronă. Bine, am văzut ceva poze. E fain și locul. Da, e fain că e liniște. Doar că asta e singura parte mai urâtă, că e mlăștinos în jurul lacului și trebuie să stai așa un pic mai la distanță. Am fost foarte mulți țânțari, enorm de mulți. E foarte fain locul ăsta. Tot timpul e liniște, niciodată nu e aglomerat. Nu, pentru că lumea nu prea vine. Da. Nu e niciun traseu așa principal, să zic, și cei care merg la Galeș și la lac nu se abat tot timpul de la potecă. Da, mergem pentru că vrem să ajungem la lac, la Galeș Dacă și începe să picure. mai avem vreo oră. Crezi că vine ploaia? Văd că picure ceva. Aici, pe pragul ăsta, care se vede în față, e lacul. Lacul Galeș. Da, mai avem puțin și ajungem, un sfert de oră, 10 minute, depinde cum mergem. Și în continuare foarte mulți țânțari. Da, nu știu ce se întâmplă, că n-am mai prins așa. Așa este poteca, după ce ești din pădure, cam așa e poteca printre șneapăn. Mult mai larg aici și mult mai lin urcușul pe anumite porțiuni. Așa ne bucurăm că ți-a norat, că nu mai e așa de cald, dar sper să nu ne prindă vreo ploaie. Dar nu arată momentan. Am prins un pic de semnal și ne-am uitat la vreme și pare că e ok. Am ajuns la lac, facem un popas, nu stăm prea mult, pentru că deja e 5 și trebuie să avem timp să ne și întoarcem, dar mă bucur că am ajuns. E puțin înnorat, dar e fain. Munții Retezați se numesc tărâmul cu ochi albaștri sau tărâmul ochilor albaștri pentru că sunt foarte multe lacuri glaciare și de sus, când ești din creasă sau la o altitudine destul de mare, toate lacurile astea aproape se văd de un albastru smarald sau albastru verzui. Și lacul Galeșu... Ai o privire Galeșul. Da, e unul dintre cele mai
printre cele mai frumoase, adică și locul unde e amplasat și faptul că e liniște, vine lumea aici, e destul de popular traseul, dar nu se poate campa. Și atunci, adică nu e loc oficial de campare. Da. Și pentru asta e un loc liniștit. Acum e ora 5 și ceva, deci deja se pregătește să apună soarele și iar că am trebuit să coborâm și noi și atunci lumea nu prea mai urcă. Majoritatea care au fost, ne-am întâlnit cu ei, coborau. Și e foarte frumos lacul și de la nivelul apei și de sus când ajungi în creastă. Și e foarte frumos peisajul, cum creasta înconjoară toată căldarea glaciară. Gata, suntem pe traseul de întoarcere. E ora 6. Teoretic am face cam 2 ore până jos, dacă mergem bine. Deci am ajunge la cort la 8, ceea ce e foarte bine, pentru că pentru prima seară avem mâncare făcută de acasă, deci doar trebuie să mâncăm, nu trebuie să ne gătim. Și o să mergem să ne spălăm la râu și cam asta ar mai trebui să facem în seara asta. Știu că pare că fugim, poate că pare că fugim, dar nu fugim, doar că nu filmăm atât de mult pe traseu, pentru că trebuie să economisim baterie. Nu avem curent în camping, poate, nu știu, o să încerc să încarc camera în sala de mese, în cabană, să văd dacă pot. Dar am luat la noi o baterie externă și mai avem o baterie solară pe care tocmai am cumpărat-o și vrem să vedem dacă își face treaba. Îl aștept pe Lau pentru că s-a oprit mai în spate, a prins un pic de semnal și a sunat acasă să le spună alor noștri că suntem bine. Am mai verificat încă o dată prognoza, tot în regulă și după îi dăm viteză până la camping. Cu cât ajungem mai repede, cu atât mai bine. E a doua zi, dis de dimineață. Am pornit pe traseu spre vârful retezat. Am dormit bine noaptea trecută, n-a fost frig în cort, a fost liniște. A fost cald uneori. Da, și acum o să mergem un traseu tip circuit, adică o să mergem pe o rută și ne întoarcem pe alta. Aici în spatele nostru sunt 2 marcaje, cruce albastră și triunghi albastru. Triunghiul albastru merge pe Valea Stănișoara până pe vârful retezat, e un traseu de 3 ore, 3 ore jumate. E mai ușor de urcat, să zicem, doar că noi o să coborâm pe el și o să urcăm pe culmea Lolaia. Triunghiul ăsta, crucea albastră, merge la Râușor. Deci dacă urci în culme și cobori pe partea cealaltă, pe valea cealaltă, e stațiunea Râușor. E un traseu cam de 2 ore jumate. Noi o să mergem pe traseul ăsta comun o porțiune, urcăm spre Râușor și după aceea facem stânga, cum stai acum, pe culmea Lolaia. Deci o să fie o culme montană, creastă, care parcurge 2 vârfuri, Lolaia Sud și Lolaia Nord. E un pic mai solicitant decât comparativ cu a merge pe vale, dar preferăm să mergem așa și să coborâm pe altă parte, să nu facem aceeași rută, același traseu și la urcare și la coborâre. Pe culmea Lolaia se poate porni chiar de la cabană, chiar din zona cabanei Pietrele,
Doar că mai mult de urcat. E destul de abrupt acolo și a reprezentat cam o oră de mers în plus. Și atunci am zis că și mie îmi place foarte mult partea asta prin pădure. Sunt foarte multe cascade, e una dintre cele mai frumoase văi. Adică astea, căderile astea de apă sunt absolut superbe, mai ales acum când nu e foarte multă apă, adică e așa debit mediu, să zic. Da, și timpul estimativ 4 ore jumate, cam așa, Da. de obicei. Acum o să vedem, nici nu vrem să alergăm. Nu, tocmai de asta am și plecat de dimineață, pentru că vreau să stăm acolo pe vârf. Da, bine, puteam pleca și mai de dimineață, dar am dormit un pic mai mult decât... Păi nu e vorba doar de dormit, dar până îți faci o cafea, până mănânci un pic, până pleci, până... Da. Până. Mergi la baie. Avem aici o toaletă care ține de cabană, dar suntem fericiți că există. Da, e din anii, nu știu, 50-60. Da. Tot ce e aici e din anii 50-60, nu s-a mai făcut absolut nimic nou, doar așa o vopsea, o țeavă schimbată, dar da, asta e. Măcar e bine că există, da. Hai să mergem. Hai să mergem, că se face târziu. Da, și prima porțiune de traseu o să fie prin pădure. E frumos că e și relaxant și e umbră în același timp, după care pe creastă să fie doar senin, probabil, așa arată vremea astăzi. Pe de parte bine, că înseamnă că nu sunt șanse mari de ploaie, dar e și mult soare și, da, dacă e cald, efortul puțin mai, se resimte mai intens. Dar prima parte asta e foarte plăcută prin pădure. Am ajuns la bifurcație de care vă spuneam mai devreme. Aici este indicatorul care arată spre Râușor, adică nu arată traseul de creastă, bandă galbenă, dar dacă te uiți pe o hartă sau pe aplicațiile cu hărți, se va vedea că e loc de intersecție, punct de intersecție sus în creastă. Și celălalt indicator, triunghiul albastru, merge pe Valea Stânișoara, spre lacul Stânișoara. De aici ar mai fi o oră, zice indicatorul. Deci e un traseu destul de lejer până la Stânișoara și e foarte pitoresc. Am făcut bețele. Dar noi o să mergem spre creastă, despre Râușor acum. O să fie o urcare destul de abruptă și acolo în spate cred că se vede printre brazi creasta care e în soare. Deci o să fie mult soare când ajungem în creastă și abia aștept să ajungem în creastă, nu? Da. Că, na, urcușul până acolo e cel mai dificil, să zic. Ne-am oprit aici lângă un afinar. Sunt câteva, dar nu la fel de multe cum găseam în alți ani. Ori au fost culese, ori nu s-au făcut, dar sunt destul de rare. De tot găsim câteva, nu? Da. În alții luam cu pumnul acum. Sunt foarte dulci. Da. Și așa arată traseul. Am ieșit din pădure, am ajuns la porțiunea cu șnepeni și mai avem puțin și o să ieșim în creastă. Mai îmi dai de la tine? Mă culeg și eu. Am mai găsit și merișoare mai jos. Mai sunt multe. Sunt multe și sunt foarte acre, dar sunt bune pentru vitamina C. Așa că când găsiți astea pe traseu, profitați. Cred că ai adunat ceva. Vezi că asta pătează? Oare ce mari sunt astea de la tine. Păi aici la umbră văd că-s mai... Mai mănâncă și tu. După aia. Uite, astea sunt merișoarele, așa mărunte. Și au gust ca un măr mare acru.
dar îmi prind bine, mai ales că nu poți să cari foarte multă apă cu tine și mănânci niște din astea și îți trece setea. Și la uie mai jos a găsit și zmeură. Și se pare găsesc și afine, că am tot găsit așa cum urcăm, deci era o porțiune mai jos unde probabil le-a cules cineva și de asta n-am găsit. Să-i aștept micul dejun. Wow. Deci aromates. Tu mănânci mai multe că le-ai cules? Nu, jumate. Nu. Haide. Ne mai dăm câteva și atât. Asta, da, câteva. Mulțumesc. Place dulci. Aromate. Suntem pe Creasta Lolaia. Aici în spatele meu e porțiunea spre vârful retezat. Și dacă întorc camera, e direcția spre râul Șor sau Pietrele, de unde venim. Și e un traseu mai dificil pentru că nu e o potecă, adică nu e o cărare, să zic așa. E o potecă pe pietre, pe bolovan foarte mari, care de multe ori se mișcă și atunci când calci trebuie să fii atent, să nu îți prinzi piciorul sub pietre sau să nu stai foarte mult pe ele pentru că risc să plece cu tine. Și e dificil pentru că tot urci. Urci de la 1500 cât e cabana Pietrele până pe la 2000, după care cobori într-o șa și apoi urci spre vârful retezat. Și acum ce avem în fața noastră e Valea Stânișoara, pe unde o să coborâm. Și undeva acolo în căldare e lacul Stânișoara, unde o să coborâm de pe vârful retezat după ce ajungem pe vârf. Dar mai avem vreo 2 ore, poate chiar 2 jumate de aici. E bine că s-a mai înorat acum, nu mai e atât de cald. La pietre să-mi dai drumul la ea. Ce-am urcat de mult. Uite, acolo venim, nu se vede. Bine, unde sunt pietrele acum. Ieri, Boschi, când mai era
suntem pe vârf peretezat de vreo oră și ceva. Am oprit, am mâncat cea mai bună masă din ultimul timp. Da, aici am făcut și pauza de masă. Dar nu ca fiindcă noi cine știe ce, dar ești tot timpul real jos mâncarea când ai așa o priveliște și după ce ai făcut așa efort. Sunt foarte mulți oameni pe vârf, ca niciodată. N-am prins niciodată de când urcăm noi peretezat. N-am prins atâția oameni. Da, Și a fost coadă la poze, la pozele de vârf. Coborâm pe Valea Stănișoară, cum spuneam. Și de aici ar trebui să fie mult mai simplu, doar coborârea până... Nu, din șau să fie coborârea mai abrupt, din șau până la lac. Retezat până la lac, e mai Până la abrupt, după Stănișoară. care plimbare. Da, cam 3 ore să fie de coborât, să mai stăm pe la lac, la Stănișoara, vrem să mai stăm, să ne mai relaxăm puțin, că avem timp teoretic. Ăla e lacul meu preferat, e retezat. Da? Și mie îmi place, dar nu, chiar mi se pare mai preferat Galeș. Galeș? Da. E mai adânc un pic și mai are altă culoare. În depărtare se vede Peleaga aici. Care e cel mai înalt? Cel mai înalt din Retezat, da. Păpușa. Acolo cred că arăt bine după cum mă uit eu pe hartă, pe cameră. Și alea sunt două cele mai înalte. 2509 Peleaga, 2508 Păpușa. Da, să vedem cum e vremea și dacă reușim, poate ajungem și acolo zilele astea, dacă nu, poate mai facem o tură și să campăm la Bucura. Cel mai simplu pe Peleaga să ajunge la Bucura. Și așa se vede toată depeșinea Hațegului acolo în depărtare. Nu e foarte limpede atmosfera pentru că e destul de mult praf, nu mai ploua de vreo 2 săptămâni, cred că dacă nu mai bine. Dar sper să nu plouă până mai suntem prin, da, până mai suntem prin munți sau să nu plouă mult. Am ajuns la lac, la Stănișoara. Am coborât din șaua Retezat până în Valea Stănișoara. Coborârea e destul de solicitantă pentru că e foarte erodată poteca și e așa pietriș din ăla mărunt și îți cam fug picioarele. Și aia spuneam că e cea mai dificilă parte din traseul ăsta de coborâre sau urcare până pe Retezat pe Valea Stănișoara. Și acum suntem la lac. Aici mai facem o pauză înainte să ajungem la pietrele. De aici o să mai facem cam o oră 45, dacă mergem bine. Și întotdeauna când coborâm de pe Retezat și ajungem aici, facem pe pas ca să ne băgăm picioarele în apă. Pentru că asta e cea mai bună parte când cobori de pe un vârf sau după ce ai făcut un traseu solicitant. Îmi place așa mult lacul ăsta pentru că e apa mică și se vede cât de limpede e. Știți ce mai e fain la lacul ăsta?
Pentru că e apă așa mică, nu e așa de rece cum e un râu de munte. Și aici chiar aș sta o oră sau 2 ore. Doar că mai bine să ajungem pe lumină la cort. Chiar cea mai faină parte. Ce-ai coborât de pe vârf. Uite, acolo sus am fost. Acolo e vârful.